Bună ziua tuturor prietenilor mei din România! Sunt Dan Danila, ghidul dumneavoastră pentru depășirea frontierelor personale, bineînțeles, pentru că astăzi trăim în libertate. Nu mai sunt frontiere de trecut, așa cum am trecut-o eu pe cea din România cu Iugoslavia în 86. După cum v-am promis ultima dată, astăzi nu o să mai discutăm despre racilile de caracter ale românului în general, pentru că le-am enumerat deja și noi românii mai avem și calități. Și cred că e timpul să discutăm și despre ele. Dar a trebuit să pomenesc acele necazuri mari, acele probleme de conștiință pe care le avem și la istoria pe care am trăit-o e explicabil. Doar că va trebui să ne dăm silința să le schimbăm dacă vrem să progresăm. Acesta este, bineînțeles, obiectivul nostru. Să promitem nouă personal, să ne promitem o schimbare și să promitem și celorlalți de lângă noi care ne cunosc și ne apreciază. După cum v-am spus, aceste racile și probleme trebuie recunoscute, trebuie identificate, pentru că altfel nu le putem vindeca. Și eu, când am plecat din România, am fost dependent de alcool și țigări și până n-am recunoscut că sunt cam bețivan și cam fumător, n-am putut să iau măsurile de rigoare. Și mi-au trebuit ceva ani și ceva perseverență ca în orice lucru serios. Deci, astăzi vom vorbi de lucruri serioase și printre lucrurile serioase de care vom vorbi se numără Academia Oamenilor de Succes. Ce va fi această Academie? Cred că vă puneți întrebarea și v-a spus-o mereu. O academie ca toate academiile, prin care vom putea ca în orice academie să propunem publicului larg o schimbare în ceea ce privește viața lor personală, să educăm publicul larg în ceea ce privește deschiderea unei afaceri, deschiderea unei companii și, în general, după cum vă dați seama, deschiderea unui nou drum în viața lor și a noastră, a românilor în general. Nu vom avea un sediu ca orice academie, pentru că vom avea chiar mai multe. Și anume, vom merge la diferite cabane din munții României, unde vom sprijini, bineînțeles, proprietarea celor cabane, vom sprijini turismul românesc, vom avea invitați de marcă din domeniul afacerilor și al artelor, care, bineînțeles, vor fi plătiți la rândul lor. Vom avea, bineînțeles, lucrători din mass media care vor filma, vor înregistra aceste sesiuni pe care le vom publica mai departe și le vom înregistra pe diferite CD-ROM-uri și pe care le vom vinde, bineînțeles, ca să susținem această academie. Eu vă promit și vă garantez că o să reușesc să aduc oameni foarte importanți, nu numai din România, ci chiar și din America sau Canada, la aceste întruniri ale noastre, din care, după cum observați, vom câștiga toți și va câștiga, bineînțeles, și amărâtul acela de român care vrea și simte nevoia să miște, să facă ceva, simte el o energie, simte o forță, dar nu știe cum
să o valorifice, cum să o valorizeze, iar noi vom fi acei dascăli, acei mentori, acei promotori al, după cum vă spuneam, al unei noi viziuni despre lume, în general, despre viață și despre noi românii. Vreau să mă întorc și eu în țară, să mor lângă bunicii și străbunii mei și vreau să mă înconjur cu oameni de caracter, cu oameni cu viziune, de oameni cu bun simț și, printre altele, acesta este și scopul acestei academii. O să vă mai spun și data viitoare detalii, iar până atunci vă salut încă o dată din Munții Stâncoși, Castle Mountain în spatele meu. La revedere!